promis și mă țin de promisiune. Uite aici, 2000 de euro. Băi, se pare că există premiu, ești nebun? Așa cum am promis de la început că dau un premiu la cel care a fost cel mai responsabil, cel mai muncitor, cel mai serios, am fost atent la tot ce ați făcut voi în aceste 4 zile. Toți ați muncit, toți v-ați făcut treaba, unii bine, unii foarte bine, unii foarte, foarte bine, unii extraordinar de bine. Așa că eu, ăștia 2000 de euro, bucătăria nu inclus. ăștia 2000 de euro îi ofer lui Edi Stancu. Banii a câștigat neamul lui, Edi Stancu, au rămas bani în familie. Nu pentru că este finul meu și că el chiar și-a luat toată treaba în serios. Ok, eu am fost un tip serios care mi-am făcut toate treaba, dar fără ceilalți nu puteam să fac tot, e clar. Și sunt obișnuit să am echipă, știu, eu sunt coregraf, eu știu ce înseamnă să ai echipă, toți trebuie să fim ca un tot unitar și mi se pare că acest premiu a fost câștigat clar de echipa noastră. Am avea două variante. Una ar fi să împărțim banii pentru că toți am muncit pentru treaba asta. Dar ar mai fi o variantă, dacă colegii mei sunt de acord, să-i copiilor de aseară care au avut cauza aia pentru copii orfani. Bravo! Bine! Bine, frățioră, bine, frate! Premiul l-a câștigat Edi și am fost extrem de încântat de alegerea pe care a făcut-o. Ba chiar nici nu am înțeles de ce ne-a cerut și nouă voie, dar a fost foarte drăguț, că a zis că dacă sunt și colegii mei de acord, până la urmă era premiul lui, putea să facă ce voia cu el. Sunt foarte fericit că am cunoscut pe oamenii ăștia, pe Angie, pe Marlen, Dorian, Ruby, Rona, echipa fantastică, pe bune, deci îi iubesc pe toți și sunt inspirație pentru mine. Sănătate acasă, drum bun, vă aștept. A fost a 10-a, al 10-lea an. Să fii sănătoși, baftă! O să fie doar, îmi pare rău deja că plec. Deși am muncit extrem de tare și mă simt obosit, foarte obosit, mă simt foarte relaxat psihic. Hopa! Drum bun, Nea Marin! Mua!